Hai că filmăm. Dar se vede un mâigă. Stai o băie. Poate că mumble pe termo. Uite mă fac. Dă mie, dă mie. Păi de ce nu vii acasă? Vii acasă cu mine, te-o futu și acum nu vrei să vii acasă? Că mai este vecina. Bă, Silviu, vii cu mine acasă, nu mă dau sunat la pornă. Ce? Mă prinde! Mă prinde! De ce nu-ți bagi joc? Mă vine, de ce nu-ți bagi joc? Te-am întrebat pe tine. Ha! De ce îți bagi joc? Ce să mă? Mă, de ce îți bagi joc tu? Hai să stai cu mine, că te apănă. Băi, stai pe că până că ce să dea? Stai să mă ai mâna cală, ai Te lauzi la fata mea că e mâna cală și te-ai făcut cu bărbatul meu. Și te supa aici la cuvântul meu. Dă-mă, pune-mă, tu mi-am cu bărbatul meu. Împinge. Lăsați-o, vă rog frumos. Păi ce? Lăsați-o, nu mai băteți. Tu te în gură să te fut dacă mi-am dat să-mi zic cu bărbatul meu. Te spartă! Te spart, buisto! Îți Lăsați-o. treabă pulă, futu